Într-una din zilele de vacanță petrecute la Sibiel, am ales să mergem să vizităm ferma de cerbi lopătari aflată și ea în zonă, la circa 35 de minute de mers cu mașina, mai exact în comuna Loamneș. Se află în proprietatea unui tânăr iubitor de animale. Plecată din pasiune, povestea a început cu Ghiță și Bambi, pereche adusă de la un crescător din Curtea de Argeș, iar la data când l-am vizitat, domeniul său număra deja 8 exemplare. Și numărul turiștilor care îi vizitează ferma este pe măsură, zeci, chiar sute de turiști venind zilnic aici. Bine ați venit la ferma la Nic, numele meu este Nicu și sunt ghidul vostru în această mică fermă. Fermă de cerbi lopătari. De ce lopătari? Pentru că fac coarnele lopezi. De la mijlocul cornului în sus, el dezvoltă lopeți. Femela se numește ciută și puiul lor vițel sau vițea. După caz, până la 1 an de zile, între 1 an și 2 ani, junincă și cerbulean. Ei sunt purtători de coarne caduce, asta înseamnă că în fiecare an crește, cade și așa mai departe. Masculul, el face coarne, femela nu face. În fiecare an, în lună mai, el își lepădă coarnele. Ceea ce vedeți la Ghiță, masculul alfa, are undeva la 3 luni jumate. Sunt formate din keratină și sunt foarte vascularizate. De aceea nu este bine să puneți mâna pe coarne, pentru că îl dor și să nu vă atace. Da? Ei boncăne, masculii boncăne, jumatea la octombrie, începutul lui noiembrie și gestația lor este de 33 de săptămâni. Și anul viitor fac un vițel sau o vițea, după caz. Astea sunt cerbi lopătari, nu sunt căprioare, nu e Rudolf, nu sunt reni, elani sau așa mai departe cum am auzit. Sunt cerbi lopătari și sunt unici în județul Sibiu. Practic, în libertate, alte ferme sau zoo nu găsiți. Aici, la ferma la Nic, sunt 8 exemplare, femele și masculi, și sunt unice în județ. Nu în România, în România mai sunt. Aveți grijă la cioate. Dacă aveți întrebări... Unde-i Bambi? Ea este Bambi. El este Ionica. Da. El este Johnny. Johnny cel mic? Da. Aspirina. Mara. Mara, așa. Dorin, vițelul celălalt. Da. Gianina. Și Ghiță. Practic în ferma sunt Ghiță, Bambi, Mara, Ionica, Gianina, Aspirina, Johnny și Dorin. Acum vi-am spus în ordine exact. Cel mai mic are 2 luni jumate și penultimul are 3 luni și o săptămână. E 3 săptămâni diferență între ei. Intrarea este liberă, fiecare vizitator are posibilitatea să atingă animalele, să se fotografieze alături de ele și chiar să le hrănească. Gata, Teodora, că voi ați dat. Gata, că Nu te... Teodora, pleacă dacă la frică. Ai dat, așa-i? Bine, la vedere. Nu vă feriți. Am zis să nu te tragi acolo. Așa. Nu-i dai dacă ți-e frică. Uite că veni la... Mamă, ce frumos. Ce corne. Bă, nu, ce ți-e frică, Ioana? Vedeți să văd mai aproape. Ați mai văzut așa ceva? Da, eu am mai văzut. Unde? Pe YouTube, la La zoo în Sibiu nu sunt. Poți să pun mâna așa? Nu știu, cred că mi s-a părut. Cum a început toată povestea? În urmă cu 2 ani am vrut să-mi aduc o pereche de cerbi lopătari, să zic așa. Am căutat în România și am găsit o pereche și așa am pus bazele fermei Ferma la Nic. După 3 luni a fost fătată Mara, tot aici în fermă, neștiind că este gestantă. Așa i-am adus. Și după aia în fiecare an de an ne-am înmulțit. Acum în luna iunie am anus 2 ciute pentru a schimba sângele, să zic așa. La anul nu mai am 2 viței, că o să am 4. Unde vreți să ajungeți cu toată povestea asta? Pentru că e o poveste frumoasă ce faceți. Da, la un alt nivel, peste Sibiu, vreau să fac ceva inedit în Transilvania. Dacă pot să obțin niște fonduri, o să fie alt concept, pe o suprafață de până în 10 hectare, numai țarcuri cu animale în care noi, vizitatorii sau dumneavoastră, puteți intra direct în țarcul lor, nu prin gard. Practic, pentru vizitatori,
E ceva inedit pentru că nu este ca la grădina zoologică în care se vezi pe după gard. Din ce am văzut, sunteți invadat de vizitatori. Am stat aici de o jumătate de oră și tot vin copii, vin oameni mari. Cu toții ne bucurăm de ceea ce găsim aici. Așa este, e ceva plăcut să vezi câți oameni vin să-ți admire ție pasiunea ta, pentru că este o pasiune, așa am și început, o dorință să am în curte și sunt surprins plăcut să văd câtă lume vine sâmbătă și duminica și nu numai, și în cursul săptămânii să vină să vadă ferma.